Cred că înregistrează. Voilà Timișoara. Voilà, motherfucker. Le grand ville de Roumanie. Oui, je suis Ungur Boulan, avec frățică de... Maintenant, conduit Monsieur Doru Voilà. Et jour ma voilà. Je suis Ungur Boulan. Au revoir. Și tu? Și eu un gurpulan. Maintenant, je fais le film. Car j'aime mon ville Timișoara. Frățică! Mergi, mă, la... Mergem pauză. Poate pe ăla. Pe care? Nu face, acum de pauză. Dar el tot funcționează. Funcționează capul tău, că scrie pauză acolo, nu se mișcă scrie pauză. minutele de sus. Se mișcă secundele. Lasă-te în pula. Aia zicea de imagine. Imaginea se schimbă. Dar eu nu mai înregistrat. El nu mai înregistrează. Și de aici, sur le parc botanic, je fais pipi. E caca. caca. Sur le botanic. Uite că mergem minutele. Gata, am făcut pauză. Cum să opresc? La și la pauză merg secundele. Așa capul tău.